Și iată că au trecut câteva secunde și noi continuăm cu Ninjago, cu seria Ninjago de la companie, sau Ninja, de la compania GR. Avem iată așa GR Gen Run, adică două serii întregi, cu figuri de calitate diferită. Și noi ne-am oprit la... Iată la această minifigură. Iată. Ne-am oprit la această minifigură. Aici este Lloyd. Lloyd cu carta în mână, cu imprimat armura imprimat pe picioare. Din urmă la fel este imprimată, acum o să vă arătăm. Este o figură de calitate. Oxana, da. Pune-te rog arma în mână. Până mama noastră îi pune arma în mână, iată. O să vorbim despre cutie. Aici nimic deosebit. Compania. Cum îl cheamă după tata, după mama, este Lloyd. Într-o parte armamentul și prietenii de alături de preajmă. Avem, după cum spuneam, avem imprimat. Este o figură făcută calitativ, pe plăcuța de expunere este menționată compania GR și ne roagă foarte frumos să procurăm, collect them all, să colectăm toate minifigurile din această serie, ceea ce noi și am făcut, ea că le avem pe toate. Și nu ne pare rău deloc, chiar mai avem în plus încă, ia că iar cine le-a, iată așa, le avem în plus. Facem o armată întreagă și ne facem o mică luptă între eroii Cima și eroii Ninjago. La fel să-l găsim noi pe Lloyd aici, dacă eu nu știu dacă e... O, iată și Lloyd aici, ca să comparați. Iată-l. Ia că avem Lloyd așa și avem un Lloyd așa, de calitate deja. Aici nu este imprimat din urmă, are o singură față, arme mai puține. Posibil să fie una dintre primele încercări de a face supereroi. Aici calitatea este puțin mai superioară. Ambii, dacă sunteți fan Ninjago, chiar ați putea să-i procurați pe ambii. Să-l pun la loc, pe Lloyd, deci mai căzut capul, părul la alt personaj. Așa că, am promis să vă arăt din urmă că este printat. Iată, îi scot, armele se scot. Iată, adică e făcut destul de calitativ, pe picioare, pe piept, din urmă, harta, adică accesoriile și însuși minifigura, de așa bani chiar nu trebuie să stați pe gânduri, să procurați sau nu. Dacă sunteți fan Ninjago sau dacă sunteți fan Cima, la fel puteți procurați să faceți o mică bătălie între Ninjago și Cima. Noi avem, în afară de aceasta, avem și cartonașă de joc, care se poate de jucat, puteți juca împreună cu prieteni sau după anumite reguli împreună iarăși cu prieteni să alcătuiți, că au caracteristici, fiecare erou are caracteristicile sale. Adică care mai mici, care mai mari, puteți să alcătui reguli proprii sau găsi niște reguli
standard. Adică în afară de minifigurină de calitate, noi avem și cartonaș. Bine, fiți alături de noi tuturor o zi cu soare. În câteva minute noi avem următorul episod.